Nu salvarea de la spital! Aia te duce la spital și doctorii te tratează și nu-ți vindecă rana! Salvarea cerului Iisus este! Împăratul împăraților iar este! El vindecă! Mai este cineva? Ridică mâna sus și spune, sunt și eu, Doamne! Sunt și eu aici! Sunt și eu aici, Doamne! Aleluia! Sora mea plânge de bucurie! Băiatul ieri, noaptea aceasta îl primește pe Iisus. Aleluia! Și nora îi primește. Aleluia! Cu mare bucurie știți. În timpul acesta, de ce plânge? Este ce te-a văzut Dumnezeu. Duhul lui și puterea lui aici! Aleluia! O stapă, Duhul lui, puterea lui aici! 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 De ce? Astăzi cred că Dumnezeu te iubește. Astăzi cred că Dumnezeu te iubește. Astăzi cred că Dumnezeu te iubește. Astăzi cred că Dumnezeu îți vorbește. Duhul lui, puterea lui! Duhul lui, puterea lui! Dacă te vor să ești vinovat, ține toate cu tine! Duhul lui, puterea lui! Vinovate! Vinovate! Duhul lui! Vinovate! Aleluia! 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 Și iată a venit și eu o dreapta mea, o iubita mea. N-am obligat. Așa s-a făcut. Aleluia! Glorie ție, Doamne! Să se vedea. Mai e cineva? Iată 5 persoane în seara aceasta! Să scrie ce? Aleluia! Mai e cineva? Mai e cineva? Vino! Vino, poate! Aleluia! Glorie ție, Doamne! Aleluia! Mărit să fie Domnul! Fratele Anton, Domnul să binecuvânteze, să facă această lucrare. Aș vrea, dacă mă ascultați câteva secunde, Stați puțin jos ceilalți și urmă când zice fratele. vreau ca împreună cu păstorul bisericii din locul acesta, cu fratele Costel, împreună cu fratele lui, că să înconjurăm pe acești copilași care astăzi s-au născut. Aleluia! Astăzi s-au născut. Aleluia! Glorie! Nu contează vârsta lor, nu contează că Maria poate este cea mai în vârstă de aici sau cu cine e cel mai tânăr. Astăzi este ziua lor de naștere. Amin, Doamne, aleluia! Astăzi a coborât cerul în mijlocul nostru și în inima lor. Slăvit să fie Domnul. Aș vrea ca în timp ce voi face această rugăciune, împreună cu păstorul bisericii, aș vrea să vă ridicați în picioare și aș vrea un ca semn de binecuvântare pentru aceste suflete care astăzi fac legământ cu El. Întindeți mâna dreaptă și binecuvântați. Ca semn de binecuvântare, ca Dumnezeu să le dea putere ca toată viața lor,
Dacă de astăzi au făcut legământ, toată viața lor să-L urmeze pe Domnul, pentru că este Dumnezeul cel viu și adevărat. Aleluia! Dumnezeul cerului și al pământului. Dumnezeul lui Avram și Isaac și Iacov. Nu termina la ceramana, la termina la ta. În seara aceasta, Doamne, venim în locul acesta, Doamne. Cu aceste suflete, Doamne. Te rog să le mână și în brațul Tău, Doamne. Nu la termina la ceramana. Nu termina la ceramana, la termina. Atinge-te, Doamne Iisuse. Atinge-te, Doamne, și te rog. Doamne, dă-le putere, Doamne, să ducă legământul până la capăt, Doamne. Doamne, lucrează în viața lor. Lucrează în familia lor. Lucrează, Domnul Dumnezeule, acolo unde vor merge. Să fie într-adevăr, Doamne, niște oameni, Doamne, care să ducă cuvântul Evangheliei mai departe, Doamne. O, sângele Tău cel Sfânt care a pus pe vorbul, sângele Tău cel Sfânt are cu putere să curățească, să spere și în seara aceasta ai curățit, ai spărat aceste suflete, Doamne. Știu, Doamne Iisuse, că Tu ești drept și credincios, le-ai iertat păcatele, Doamne, i-ai îmbrăcat cu haină albă. Barafera manara termenata, ruber manara termenata. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este viu. Aleluia! Viu ești Iisuse, Fiul lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumesc că ești prezent cu noi. Îți mulțumim pentru bucuria care Tu ne-ai dat-o, Doamne. Îți mulțumim pentru aceste suflete, Doamne. Și te rugăm ia-le în mâna Ta și în brațul Tău. Doamne, dă-le puterea și înfăptuirea, Doamne, să-și ducă până la capăt legământul care l-au făcut astăzi cu Tine, Doamne. Doamne, îngrijește-te de ei, Doamne. Doamne, te rog, ai milă de familiile lor, Doamne. Dă-le putere, Doamne. Îți mulțumim. Îți mulțumim, Tatăl meu și Dumnezeul meu. Ești atât de bun cu noi, Doamne. Ești atât de bun și ne-a arătat atâta dragoste, Doamne. Atâta iubire, Domnul meu. Slavă, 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 Doamne. Îți mulțumesc cu păcate din cerul și îți mulțumim, Doamne, că sunt în locul acesta și am luat parte, Doamne, și de la această mică părtășie, Doamne, la această bucurie care Tu ne-ai lăsat-o în seara aceasta. Cerul s-a revărsat în locul acesta. Cerul s-a deschis și este prezent aici. Îți mulțumesc, Doamne, slăvit, binecuvântat, onorat și glorificat să fii Tatăl, Fiule și Duhul Sfânt. Amin. Ce minunat e într-o familie, familia sfântă a Domnului Iisus. Ce minunat e să fii dintr-o familie, familia sfântă a Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului Iisus. Să fii dintr-o familie, familia sfântă a Domnului Iisus. De nu vrei să fii dintr-o familie, familia sfântă a Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului Iisus. Aleluia! Luați loc. Domnul să-i binecuvinteze pe toți, rugați-vă pentru ei ca Domnul să-i păstreze păcate și Dumnezeu să fie lăudat. Amin.